Dar să nu uităm că, într-adevăr, acest miliard este o problemă nu numai a cetățenilor, a țării, dar este o problemă a puterii. Pentru că din Republica Moldova s-au furat mai multe miliarde, eu cred, și în tot acest proces așa pseudo democratizarea societății, puterea își pierde încrederea sa în fața cetățenilor. Și asta este o problemă foarte mare. Din punct de vedere economic, financiar, se zice că acel miliard nu a dispărut doar în perioada despre care se vorbea, ci a fost lucrul mai multor guvernări timp de mai mulți ani și așa mai departe, și așa mai departe. S-a făcut o afirmație, s-a zis, s-a făcut un prim pas. De ce nu s-a făcut și pasul 2? De ce nu se deschid parantezele? E așa cum se vehiculează că miliardul a dispărut practic peste noapte în 2014, înainte de alegeri, sau a dispărut timp de mai mulți ani? S-a furat sistematic și așa mai departe. Asta e partea economică. 2. Partea care tot ține de economie. Când și cum va fi întors acest miliard? Pentru că acel panou, cum îi se mai spune lui în popor, care este pe site-ul Ministerului Finanțelor, nu prea arată careva progrese în acest sens. Eu nu știu dacă putem vorbi... Doar de nume active, de însemnarea activelor. Da. Nu știu dacă putem vorbi despre o întoarcere reală a miliardului. E mai degrabă o mișcare așa menită să arunce praf în ochii opiniei publice, să mai calmeze puțin spiritele. Partea care ține de politică. Ați văzut cumva ca să se pronunțe nume de politicieni dincolo de cele care s-au pronunțat la prima etapă? Evident că nu. Pentru că, și iarăși, este o teză dezvehiculată în anumite medii, în acest furt al miliardului au fost implicați zeci de politicieni. Unde sunt ei? Deci sunt anumite interese politice pentru a-i camufla, a-i ține în spate, sau dacă nu este așa, atunci a fost alt interes politic atunci când s-a enunțat cifra respectivă că sunt o mulțime de politicieni care au beneficiat. Înseamnă că ei nu au beneficiat dacă nu s-a făcut lumină în acest caz nici până acum. Partea socială e și mai gravă. Noi vedem ce se întâmplă în România. Domnul Pascaru a amintit despre cele ce se întâmplă în Piața Victoriei și nu numai în țara vecină, unde, iarăși, s-a încercat o amnistie până la urmă, iar problema miliardului pus în cărca cetățenilor moldoveni, mie mi se pare, poate că sunt subiectiv, locuind în spațiul dintre Prut și Nistru, dar mie mi se pare chiar mai gravă decât problema pe care a scos oamenii în România în stradă. Și întrebarea mea logică este, dacă e așa, dacă ați vrut să vă asumați acest angajament față de femei și să puneți în cârca cetățenilor, cine v-a împiedicat ca concomitent cu alegerile prezidențiale, să nu se cheltuie bani aiurea, faceți un referendum, întrebați-i pe oameni, vor ei să plătească sau nu? Cine v-a dat voie să decideți în locul lor ca ei să întoarcă o datorie? Iată, aceasta deja este aspectul social.